Formarea unui crater uriaș pe lună de 65 de metri în diametru și 36 de metri în adâncime a generat o serie de teorii și lucrări ale oamenilor de știință. Cercetătorii cred că viitoarele misiuni cu echipaj pe lună, cum ar fi viitorul program Artemis, cu obiectivul de bază de a stabili o prezență umană permanentă pe lună, le vor permite să găsească și să studieze craterele existente și fenomenele sesizate. Yutu-2, roverul al unei misiuni chineze pe lună, lansat în decembrie 2018, este în prezent cel mai longeviv rover lunar și primul care rulează pe partea îndepărtată a lunii. Până în ianuarie 2022 a parcurs o distanță de peste 1000 de metri pe suprafața lunii. Datele furnizate de radarul de penetrare la sol au fost folosite în a realiza imaginea mai multor straturi mult sub suprafața părții îndepărtate a lunii. Roverul a aselenizat în craterul Von Karman, în bazinul Polul Sud Aitken, pe partea îndepărtată a lunii, care nu a fost până atunci explorată de către aterizatori. În timp ce străbătea craterul, a observat un obiect ascuțit, numit de unii oameni de știință ca fiind o cabană misterioasă extraterestră. De fapt, această structură este o mică rocă parțial acoperită cu sticlă topită, formată în urma ciocnirii unui meteorit de mărimea lui Marte cu Terra, proiectând roci care s-au unit ulterior și a format Luna, acum 3,5 miliarde de ani. Iar oceanul de lavă al lunii a fost prezent de la formarea sa până la 10 de milioane de ani după aceea. Răcirea și cristalizarea acestui ocean au condus la formarea rocilor care alcătuiesc scoarța selenară. Din punct de vedere geologic, se consideră că înălțimile selenare reprezintă parțial crusta antică a lunii. Chandrayaan-3, Apollo 16 și Luna 20 au aselenizat regiunile muntoase și au relevat că Luna a fost acoperită de un ocean de rocă lichidă cunoscut sub numele de modelul oceanului de magmă selenară. În 2010, orbiterul Reconnaissance a făcut realizarea de nenumărate poze de înaltă rezoluție ale craterelor prezente pe lună, aproape toate formate prin impacturi. Potrivit modelului de la NISA, elaborat în urma analizei unor eșantioane lunare, cea mai mare parte din craterele de pe lună ar fi consecutive marelui bombardament târziu survenit după mai multe milioane de ani de la formarea sistemului solar. Din cauza lipsei atmosferei, apei și tectonicii plăcilor, eroziunea craterelor este lentă, iar cratere vechi de peste 2 miliarde de ani sunt neidentificabile. Aceste fenomene au dus la apariția ipotezei că Luna este o navă spațială sau conceptul despre faptul că Luna este goală în interior. În 1970, academicienii sovietici Mikhail Vasin și Alexander Sherbakov au avansat o teză în acest sens, pe care au numit-o "Este Luna creația unei inteligențe extraterestre", publicată în revista Sputnik. Ipoteza lor, despre care se crede că de obicei sunt formate din impacturi cu meteoriți, sunt prea puțin adânci și au fundul plat sau chiar convex. Mai mult ca atât, în 1969, Apollo 12 a prăbușit în mod deliberat racheta modulului lunar pe suprafața lunii, lângă un seismograf amplasat în apropiere, și s-a afirmat că Luna a vibrat ca un clopot timp de o oră, ceea ce ar fi un argument că satelitul natural permanent care orbitează Pământul trebuie să fie gol în interior. Experimentele seismologice ulterioare au arătat că corpul astronomic are cutremure mai puțin adânci și că acestea acționează în mod diferit față de cele de pe Terra, datorită diferențelor de textură, tip și densitate a straturilor planetare, dar nu se atestă niciun argument a oricărui spațiu gol în interiorul Lunii. Democritus și Anaxagoras au menționat că a fost un moment în istoria omenirii în care Luna nu putea fi văzută noaptea pe cer. Aceste povestiri au făcut ca teoreticienii conspirației să considere că, la un moment dat, cineva a adus Luna pe orbita Pământului.
În romanul său din 1901, intitulat Primii oameni de pe lună, Wells a scris despre o călătorie epică care nu este deloc ceea ce pare a fi de pe pământ și că este goală și locuită de o rasă extraterestră. Iar prezența vârtejurilor lunare, care prezintă o formă sinuoasă și accentuată, atestă forme de relief și mai enigmatice găsite pe suprafața lunii, caracterizate printr-un albedo mare, imature. Oamenii de știință au descoperit că ele sunt legate de topografia selenară. Pot fi găsite pe lună atât în Marea Întunecată cât și în zonele înalt luminoase. Se caracterizează prin linii de curbură luminoase separate de goluri mai întunecate între ele. Fiecare vârtej lunar identificat coincide cu un câmp magnetic deasupra suprafeței lunare despre care oamenii de știință cred că deviază particulele solare, împiedicând astfel ca intemperiile spațiale să afecteze vârtejurile la fel de mult ca solul din prejurul lor. A fost descoperit că zonele luminoase sunt cu aproximativ 4 metri mai joase decât cele întunecate. Au fost sesizate și sclipiri de lumini pe lună de scurtă durată, numite fenomene lunare tranzitorii, care constau în apariția unei lumini sau a unei modificări de aspect al suprafeței lunare. Primul fenomen cunoscut a fost observat de 5 preoți, era un flash luminos care s-a produs în iunie 1178 și care s-ar afla la originea craterului Giordano Bruno. Puține din aceste fenomene au definit obiectul publicării în revistele științifice, iar comunitatea cercetătorilor evocă rar aceste observații. Astfel, doar 2% din rapoartele de observații între anii 1700 și 2010 sunt considerate ca veritabile. Originea unui fenomen lunar tranzitoriu produs pe lună a fost atribuit în 1945 de către astronomul Hugh Percy Wilkins. Cei mai mulți oameni de știință care studiază luna admit că fenomenele tranzitorii se produc pe scara timpului geologic, discordia apare privitor la frecvențele acestor evenimente. La începutul anului 2025, o navă lunară lansată de NASA a aselenizat cu succes. Este cea mai recentă inițiativă făcută de o serie de companii care doresc să înceapă afaceri pe lună înainte de misiunile astronauților. Modulul Blue Ghost al Firefly a coborât de pe orbita lunară pe pilot automat, țintind spre pantele unui dom vulcanic pe marginea nord-estică a părții apropiate a lunii. Aselenizarea a făcut de un Firefly prima organizație privată care pune o navă spațială pe lună fără ca aceasta să cadă. La o jumătate de oră după aselenizare, modulul a început să trimită imagini de pe suprafață, prima fiind un selfie întunecat de strălucirea soarelui. Odată ajuns pe orbită, modulul de aterizare a continuat să fotografieze suprafața cenușie a lunii plină de cratere. Aterizarea a pregătit terenul pentru o nouă serie de vizitatori dornici să obțină o parte din afacerea lunară.